Vă salut! În acest video vreau să determinăm importanța unor aspecte vizuale pe Instagram și chiar și pe TikTok sau pe Facebook atunci când publicăm Reels-uri. Merge vorba despre coperte și am creat aici o colecție de coperte care au posibilitatea să le modificați, editați doar schimbând poza de fundal și lăsând această umbră, ștergând textele care nu vă corespund, alegând titlul videoului și call to action-ul la video și dacă aveți site-ul sau pagina de programare a consultațiilor, puneți aici acel link către Calendly sau către Drive sau către linkul scurt. Cum fac eu? Mai adaug câteva pagini de... Spre exemplu, și asta este ok, dacă stilul vizual al canalului vostru de Instagram este spre gri, sau acesta este ok dacă aveți varianta PNG al portretului vostru și eliminat fundalul. Este mult mai accesibilă în versiunea cuplată. În versiunea gratuită o să vă adaug doar acele care sunt fără a achita careva bani. Și acest fundal de copertă la fel este valabil, iarăși dacă aveți acest, aș spune eu, portret al vostru sau al personajului din video pentru a explica care sunt, sau acesta la fel, iată, vedeți, dacă aveți shooting la această, doar că poza nu se poate schimba aici, doar titlurile de pus și nu înțeleg de ce. Oricum putem face în felul următor, schimbăm poza așa, de exemplu încărcăm o altă poză, business man, și dacă găsim un businessman fără, iată așa, fără bani, îl punem aici fără bani și lăsăm acest fundal, aș spune eu, la fel de interesant. Mergem la design și mai găsim câteva aici. Depinde foarte mult de cromatica culorilor. Iată, aici avem careva culori, dar dacă aveți culorile voastre sau le creați, veți putea alege una din copertele potrivite. Vă salvați acest link și vi-l trimiteți ca și potențial de a edita și a putea folosi chiar și din telefon și puteți să lucrați direct aici în copertă. Spre exemplu, avem un business cont pentru o consultație a unui specialist. Noi o să punem aici, iată, o poză așa mai reprezentativă. Cred că o să punem pe asta. Nu știu dacă ecranul meu este încă valabil. Iată, această poză o să o punem pe fundal. O să lăsăm acest fundal gri. Noi putem să schimbăm culoarea fundalului dacă nu ne place acela cafeniu. Putem să o întunecăm sau să o deschidem și să avem așa o diferență între coperta și poza de bază, da? Startup business, putem scrie aici start up business. Aici первая консультация бесплатно, dacă dorim. Și aici de ce angajații nu își îndeplinesc sarcinile, da? Dacă este prea mare, facem mai mic ca să ne încapă. Și dacă este site, lăsăm site-ul sau îl eliminăm, da? În cazul în care nu este. Următorul, ne creăm clonă. Ștergem această poză, spre exemplu încărcăm altă poză, aceasta, da? Nu am făcut corect, deci lăsăm un pic blurul într-o parte, punem această poză de fundal și a dispărut această blurură, așa. Mască. Punem aici stratul în prim plan. Așa. Aici a doua poză.
iarăși spunem titlul videoului, iarăși consultația gratuită și linkul unde să se înscrie și la salvat facem aici save, descarcă în format JPEG, alegem care pagini dorim să le descărcăm, ori doar cea curentă, ori doar prima, ori doar a doua, ori a treia, și atunci când avem descărcată pagina în calculator, o încărcăm de pe calculator în Instagram, schimbând coperta, sau ne o trimitem pe WhatsApp, pe Telegram, și de pe telefon schimbăm copertele în videourile de pe Instagram. Dacă schimbăm coperta din Instagram, nu se va schimba pe Facebook automat. Mergem în Facebook, unde am încărcat Reels-ul sau videoul, și schimbăm și acolo coperta. La TikTok la fel, va merge pe TikTok și vom schimba pe TikTok această copertă. Vă las aici acest șablon, cu siguranță o să găsiți multe alte șabloane care vă corespund și vă plac. Un pic de creativitate și un pic de inspirație și veți face un view frumos pentru Instagramul vostru.